Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger și mă urmărești azi în bucătăria mea, unde vreau să împărtășesc cu tine o rețetă nemaipomenită de fleică de porc cu șoric crocant. După părerea mea, fleica de porc este una dintre cele mai gustoase bucăți de carne, iar dacă este pregătită după o rețetă bună, iese cu totul și cu totul senzațională. Și pentru că ne place atât de mult bucățica asta, nu ezit să o includ și în meniul de sărbători. Doar că știm cu toții cum e. De sărbători, cuptorul este supra-solicitat și în permanență ocupat cu fel de preparate, cozonaci, fursecuri, prăjituri. Așa că anul ăsta am descoperit o manieră foarte eficientă de a pregăti această fleică de porc. Iese senzațională cu șoricul ăla crocant care ne place atât de mult și fac asta cu ajutorul air fryer-ului Xiaomi. În plus, nu doar că îmi rămâne cuptorul liber pentru alte preparate dacă aș dori să le pregătesc, dar este și mult mai economic, pentru că evident că se consumă mai puțină energie ca să încălzești air fryer-ul Xiaomi decât ai consuma pentru cuptorul întreg. Pe deasupra, rețeta de fleică cu șoric crocant devine accesibilă și celor cu bucătării mici care nu au loc pentru un cuptor. Ingredientele sunt foarte simple și le veți descoperi pe toate pe măsură ce le voi folosi și cele pentru garnitura și salata pe care o propun. Evident, vedeta este o bucată de fleică de porc, am aici una de 1 kg, uite cât de frumos stratificată este cărnița cu grăsime, asta înseamnă că va avea un gust senzațional, are și șoricul atașat. O să mai folosesc 5 căței de usturoi, o ceapă mică tăiată în jumătate, câteva boabe de piper și o lingură de sare. Am pus pe foc o cratiță în care am pus 1,5 litru de apă și când apa a început să fiarbă, am redus focul la mic și am adăugat ceapa și căței de usturoi. Am adăugat și sarea, boabele de piper, am amestecat cu o lingură de lemn până când sarea s-a dizolvat complet, iar acum cu grijă adaug și fleica de porc. După cum se vede, fleica e acoperită cam de 2 degete bune de apă. Acopăr cratița cu capacul și, la foc mic, o să fierb fleica timp de o oră. Și cum voi avea nevoie și de o garnitură lângă minunata fleică de porc, am spălat bine, iată, 3 cartofi mari, fiecare are în jur de 250 de grame. Îi pun într-o cratiță, îi acopăr cu apă, adaug o linguriță de sare și îi fierb la foc mic, sub capac, până când se frăgezesc bine. După ce a trecut o oră, opresc focul și las fleica de porc să se răcorească în lichidul în care a fiert sub capac. Fleica de porc s-a mai răcorit, o să pot să o scot de aici din lichidul în care a fiert, o scurg bine de apă și o transfer pe tocător pe care am așternut hârtie absorbantă de bucătărie, cu partea cu carnea în jos către șervețel, pentru că dacă am atinge cu hârtie absorbantă partea cu șoricul, s-ar lipi îngrozitor. Ceea ce voi face acum va fi să crestez șoricul. Nu e o crestătură foarte adâncă, superficial. Eu o să-l împart în niște pătrățele, așez carnea în coșulețul air fryer-ului, închid sertarul, iar ceea ce face lucrul cu air fryer-ul Xiaomi încă și mai fain este că îl pot seta și îl pot porni de pe telefon, practic, chiar dacă nu aș fi acasă, aș putea să încep o rețetă. Eu o să folosesc modul manual, dar are o mulțime de rețete deja salvate în aplicația Xiaomi. Setez temperatura la 180 de grade, iar timpul de gătire îl setez la 45 de minute. Pot să adaug timp suplimentar la final dacă mi se pare că șoricul nu ar fi suficient de crocant. Și odată setat, îl pornesc. A pornit, se aude. Și voi reveni la friptura mea, deci peste 45 de minute. Mai stau puțin cu voi cât să vă spun că eu folosesc și acest telefon roz foarte drăguț, tot de la Xiaomi. Este un Xiaomi 11 Lite New Edition. Dar aplicația Xiaomi Home, în care am adăugat air fryer-ul și aspiratorul, robotul de curățenie pe care îl am de ceva mai mult timp, este disponibilă pentru orice fel de telefon, atât Android cât și iOS. Cât timp fleica de porc se gătește în air fryer, mă ocup și de viitoarea garnitură, verific dacă s-au fiert cartofii și pentru că, iată, s-au frăgezit atât de bine, i-am scos din apă și îi las să se răcorească pe tocător. Timpul de preparare pentru fleica de porc se apropie de final, iar imediat după ce o voi scoate, voi pune în air fryer cartofii, garnitura de cartofi umpluți cu brânză, care s-au răcorit suficient încât să pot lucra cu ei și vreau să i-am pregătiți atunci când air fryer-ul își termină primul program.
Ceea ce voi face acum va fi să decojesc doar partea superioară a fiecărui cartof, așa încât să-l pot scobi. Am ras deja cașcaval, 100 de grame și 50 de grame de brânză telemea, dar evident se pot folosi orice fel de brânzeturi în combinația preferată. Am pregătit și 20 de grame de unt și o să încerc să fac o umplutură cât mai gustoasă, al cărei element de bază va fi miezul de cartof zdrobit, așa că scobesc fiecare cartof cu lingurița, încerc să nu-i rup, colectez miezul într-un castron, peste miezul scobit al cartofilor adaug untul și îi zdrobesc bine cu un zdrobitor simplu de cartof, apoi adaug și brânza telemea și mai mult de jumătate din cașcaval. Omogenizez totul bine. Peste cartofii zdrobiți adaug și puțină sare. E bine să gustăm, să vedem cât de sărați sunt, în funcție de cât de sărate sunt brânzeturile adăugate. O să pun și puțin piper și omogenizez totul. O să asezonez și interiorul cartofilor cu câte puțină sare și piper, pentru că nu e în regulă să nu aibă gust. Și apoi în fiecare cartof o să îndes compoziția cu brânză, apăs cu lingurița ca să intre cât mai multă și îi umplu așa cu vârf. Și iată, programul meu de gătire este gata, cel de 45 de minute. Rămâne să decid dacă fleica este destul de crocantă și iată, după părerea mea, este cum nu se poate mai crocant șoricul. Și acum o să transfer minunăția asta, uite cât de suculentă este carnea, grăsimea s-a topit, cea mai mare parte din ea. O transfer pe această farfurie și o să o las să se răcească timp de 15 minute. Între timp, eu o să mă ocup de cartofi, pe care o să-i gătesc tot la air fryer, așa cum v-am spus, dar prima dată vreau să scurg grăsimea care s-a adunat în coșuleț. Nu vreau să se ardă în timpul pregătirii cartofilor. Am pus din nou sitele air fryer-ului la locul lor în sertar. Pun cartofii și peste fiecare o să adaug cașcavalul pe care l-am păstrat pentru gratinare. Pun cartofii la locul lor în air fryer și tot cu telefonul, pentru că îmi place atât de mult. Am păstrat aceeași temperatură de 180 de grade Celsius și setez timpul de preparare de 15 minute și start! Suntem cam la jumătatea timpului cu cartofii. Airfryer-ul mă anunță din când în când să scutur mâncarea care e înăuntru ca să se rumenească uniform. O să mă pregătesc de salată. Mai întâi feliez foarte fin un cățel de usturoi, care va fi baza unui dressing gustos. Adaug peste usturoi o linguriță de muștar Dijon, o linguriță de miere, zeama de la jumătate de portocală, 2 prafuri de sare, puțin piper, cam 40 de ml de ulei de măsline extra virgin și omogenizez totul cu telul în formă de pară. După ce dressingul este perfect omogenizat, emulsionat, o să-l gust. Trebuie să fie perfect echilibrat între acrișor, dulce și sărat și dacă va fi nevoie pentru gust acru suplimentar, o să mai adaug și puțină zeamă de lămâie. Mi-am pregătit aici salata. E un mix care conține și măcriș roșu, îmi place foarte mult cum arată și într-o salată pentru o ocazie mai festivă zic eu că e un plus, în plus că are și un gust plăcut. Adaug și segmentele de la o portocală, iar dressingul îl voi adăuga chiar înainte de servire. Între timp sunt gata și cartofii, incredibil de rumeni și de frumoși. Și acum mai trebuie să feliez doar carnea, care e incredibil de crocantă. Nu mă satur să mă mir de asta, și crocantă și super suculentă în interior. Pentru servire, pe farfurie o să pun unul dintre cartofii ăștia fabuloși, o bucată de fleică cu șoricul ei crocant și o porție generoasă de salată pe care am amestecat-o cu dressing. Mai adaug 2 segmente de portocală și mai adaug și o linguriță de hrean. Și asta a fost totul, a mers extraordinar de ușor și sunt convinsă că totul este absolut delicios. Sper că v-a plăcut și vouă rețeta. Pentru mai multe detalii, ca de obicei, vă aștept pe blogul meu la linkul care doar ce a apărut în stânga sus a ecranului. Găsiți acolo și listele scrise de ingrediente și orice alte tips and tricks necesare. Dacă rețeta vă va plăcea, vă invit să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare și dacă tot am pomenit aceste platforme de socializare, să știți că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, de puțină vreme și pe TikTok.
Iar canalul de YouTube rămâne, desigur, locul unde vă aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că vă invit să vă abonați și să dați subscribe la toate notificările. Pe curând!